Bună ziua! Mi-a luat ceva să mă gândesc să fac video ăsta, că nu prea sunt bun în fața camerei, dar am zis că e important ca voi să știți cine e în spatele filmulețelor și cine le face, pentru că așa e corect față de voi. Numele meu este Bogdan, sunt navigator și de peste 20 de ani lucrez cu sisteme electrice și automatizări, de la cele mai simple până la cele mai complexe. Am lucrat în șantiere navale, în echipe de probe de mare și pe nave unde fiecare detaliu contează, să zic așa. În prezent lucrez pe nave tip port container la o companie multinațională. Câteodată ne mai relaxăm și noi, dar mai mult în general, mai mult muncim. Așa că hai să ne întoarcem la ale noastre. Am lucrat pe nave port container de la 160 la 400 de metri lungime, dar și pe nave vrachiere de 180.000 de tone. Am terminat mai întâi facultatea de inginerie mecanică, dar m-am dat seama că nu este pentru mine mecanica, nu mă pasiona, iar la momentul respectiv lucram deja ca electrician. Așa că am urmat și facultatea de inginerie electrică, iar de atunci am rămas conectat, să zic așa, la propriu și la figurat, la acest domeniu. Sunt din Constanța, tată a 3 copii minunați, 2 fetițe și un băiețel, și cred că învățarea nu se termină niciodată. Am creat acest canal pentru că am vrut să fac ceva util, un loc unde oricine poate înțelege acest domeniu, indiferent de meserie sau nivel de experiență. La început am renunțat din cauza comentariilor răutăcioase, dar am descoperit ceva, să zic așa, că și acestea pot fi șterse. Chiar și postările mele, gen quiz din comunitate, sunt făcute în așa fel încât mai învățăm câte ceva. Nu sunt postări ca să mă dau eu deștept sau știu eu ce. Aici toți învățăm, inclusiv eu. Iar comentariile constructive sunt binevenite. Cineva a comentat că a fost făcut analfabet pentru că a postat pe un anumit forum o întrebare. Urât! Aici nu se va întâmpla asta. Învățarea este un proces continuu, să zic așa. De multe ori în domeniul nostru se vorbește prea complicat. Eu am ales alt drum, să explic pe înțelesul tuturor. Chiar dacă folosesc uneori prescurtări, am să le explic mereu ce înseamnă și de unde vin. Pentru că vreau ca fiecare om care se uită la un clip să poată spune ok, am înțeles. Acum am înțeles. Toată editarea o fac singur în Adobe Premiere Pro. Poate nu e totul perfect, dar pentru mine contează ce rămâne la final. Informația, experiența și dorința mea de a ajuta. Pe scheme electrice găsești explicații clare, exemple reale, simulări, soluții practice, așa cum le folosim în teren. Iar dacă ai întrebări, nelămuriri sau idei, te încurajez să le scrii în secțiunea de comunitate. Îmi doresc ca ei să formăm un grup de oameni pasionați care învață unii de la alții. Pe viitor, poate cine știe, vom crea și un grup de Facebook, unde putem discuta mai ușor, schimba idei și proiecte. Așa că dacă vreți să învățăm electrică împreună, vă aștept să vă abonați canalului meu. Eu sunt Bogdan, mi-a părut bine de cunoștință și spor la treabă!